Bună ziua, bine v-am regăsit, doamnelor, domnilor, la o nouă ediție a emisiunii Hunedoara în direct. Nu uitați că ne puteți urmări și pe rețelele de socializare, Facebook, Instagram și TikTok, la Hunedoara 1 TV și, bineînțeles, pe canalul nostru de YouTube, Hunedoara 1 TV, acolo unde vă invit să vă abonați pentru a fi la curent cu toate noutățile pe care le aducem în atenția dumneavoastră în fiecare zi. În atenția dumneavoastră aducem în această perioadă și hunedoreni, oameni care își doresc schimbare, oameni care își doresc să lupte pentru comunitate, să schimbe în bine lucrurile. Vom afla astăzi mai multe despre această schimbare, despre viziune, proiecte, ce este rău și ce merge bine în județul Hunedoara, de la invitatul meu, domnul Marius Mane, consilier local DEVA și candidat AUR pentru funcția de președinte al Consiliului Județean Hunedoara. Bună ziua, bine ați venit! Bună ziua, mulțumesc de invitație! Este un an extrem de dificil, 2024, nu de foarte multe ori ne-am întâlnit cu atât de multe runde de alegeri. Iată că dacă în urmă cu câteva luni încă eram așa sub un mare semn de întrebare dacă vom avea alegeri comasate, dacă într-adevăr ele vor exista, care cu care va fi comasată, acum avem certitudinea, alegerile europarlamentare au fost comasate cu cele locale, lucru care AUR nu a rezonat, să spunem, cu această comasare, dar lucrurile s-au mai calmat între timp. Înainte de a intra mai abrupt în subiect și în problemele pe care le-ați identificat și dumneavoastră în ultima perioadă, în perioada în care ați luat la pas cam tot județul, aș vrea pentru telespectatorii noștri, pentru hunedoreni, să aflăm mai multe despre dumneavoastră și să vedem cine este, de fapt, Marius Mane. Da. Marius Mane e un cetățean al municipiului Deva, născut în Hunedoara, crescut în Hunedoara și studiile liceale făcute în Deva, a fost promoție 1981, încă era liceu auto denumit la vremea respectivă. Am terminat școala de ofițeri de construcții în 85. Din 85 până în 91 am fost ofițer de construcții și asigurare logistică. Și după ce am terminat cu cariera militară din 91 am fost deci ați încheiat cariera? Nu, în 2006 am terminat cariera militară, din 91 am fost la DEVA, la Centrul Militar Județean. Din 2006 am o activitate strict privată în domeniul construcțiilor. Proiectare, dirigenție de șantier, consultanță în construcții. Să înțeleg că la dumneavoastră cumva disciplina este așa literă de lege. A fost un lucru care a folosit mult pentru activitatea în construcții. În construcții există și această normă de disciplină în construcții. Pentru că dacă nu ai o disciplină, nu neapărat în armată, ci și în activitatea pe care o desfășori, nu poți să performezi. Și în viața de zi cu zi, așa vedere. E nevoie de disciplină pentru ca lucrurile și relațiile funcționeze, până la urmă interumane să funcționeze. Sunt căsătorit, am o fică stabilită la Oradea și un nepoțel de 6 ani. Eu zic că o viață de familie împlinită și sper ca atunci când voi candida, oamenii să înțeleagă că toată experiența mea și viața de familie pe care am avut-o e un atu care poate să determine oamenii să vină alături de noi în ceea ce ne-am propus ca partid politic AUR și eu în privința candidaturii la președinția Consiliului Județean. Spuneați că fiica este în Oradea. Nu este un caz singular, pentru că foarte mulți tineri din județul Hunedoara au ales la un moment dat în viață să plece de aici, fie în alte județe, dar mulți dintre ei peste granițe. Și nu se întâmplă acest lucru doar așa de câteva luni, să spunem, sau ani. Este o problemă generalizată cumva în întreg județul Hunedoara. Și ați întâlnit probabil foarte multe familii care poate chiar suferă din această cauză. Este poate o problemă de gestionare a lucrurilor în județul Hunedoara, chiar și acesta plecării tinerilor de aici, de acasă?
Da, cred că județul Hunedoara, care a fost un județ cu o dezvoltare pe anumite orașe monoindustrială, cum să zicem, partea de Văiejiului a fost mineritul, la Hunedoara combinatul siderurgic, la Brad, de asemenea, activitate minieră, după ce aceste exploatații și combinate au fost închise, oamenii n-au reușit să găsească un loc de muncă care să corespundă cerințelor pentru întreținerea vieții de zi cu zi și dezvoltarea, atât din punct de vedere al pregătirii profesionale. Oamenii au migrat în zonele universitare și de acolo și-au croit un drum spre ceea ce înseamnă vest. Nu înseamnă, din punctul meu de vedere, că vestul poate oferi totul pentru tineri. Tinerii, după ce își desăvârșesc pregătirea profesională, cred că ar trebui să se gândească foarte bine și la viitorul acestei țări, pentru că, mergând dincolo, țara asta va rămâne oarecum într-o captivitate a celor care nu reușesc să ducă într-o următoare etapă de dezvoltare atât județul, cât și țara. Lucru care se cam resimte deja, chiar se și județul Hunedoara. Da. Dacă ne uităm pe unele statistici, vedem că suntem campioni la cele mai mari pensii din țară, dar suntem codași atunci când vine vorba despre salarii. Da. Este o discrepanță destul de mare. E o problemă, pentru că la noi, fiind aceste activități industriale și exploatații miniere, acolo salariile au fost la vremea respectivă foarte consistente. Oamenii au preferat să iasă la pensie și nu au mai făcut demersurile necesare pentru a se ocupa de alte activități care să aducă beneficii județului. Dar aici pot interveni și autoritățile? Autoritățile județene, din punctul meu de vedere, ar putea crea condiții pentru ca dezvoltarea economică în județ să fie pe alte criterii bazată, nu doar pe formele de dezvoltare legate de infrastructura județului sau de alte criterii care țin, să spunem, de Consiliul Județean. Prin activitatea din ultimele zile, care am început-o la Petroșani, am continuat-o în zona Bradului, la Vața, am mers apoi la Ilia, zilele trecute am fost în zona Călan. Cred că am reușit și în zona Hondol și Certej, am reușit să iau contact cu foarte mulți cetățeni care și-au exprimat punctele de vedere, nu neapărat nemulțumiri, pentru că n-aș vrea să intrăm într-o discuție de asta fără rost, mai ales că... Ce vă spun oamenii, acei oameni de rând care trăiesc zi de zi în județul Hunedoara, în aceste localități pe care le-ați amintit mai devreme și care simt cu siguranță pulsul direct așa de la firul ierbii, cum da, se spune? Majoritatea cu care am discutat simt nevoia unei schimbări. Nu înseamnă că cei care până acum, să zicem, au fost la conducerea județului n-ar fi făcut multe lucruri bune pentru ei, dar oamenii sunt sătui să vadă aceleași probleme pe care le-au ridicat în cadrul comunităților și n-au fost rezolvate. Dau un exemplu care mie, cum să spun eu, m-a dus să cred că totuși comunicarea și percepția celor care administrează județul este în regulă, vis-a-vis de o postare pe care am făcut-o eu acum o săptămână și ceva, într-o vineri, legat de drumul regelui de la Vața, care era într-o stare deplorabilă și luni, la două zile, președintele Consiliului Județean a convocat o ședință extraordinară și a pus pe ordinea de zi reparația acestui drum. Drum care face legătura între județul Hunedoara, între județul și, Hunedoara Arad. Și Arad. Da, este vestit drum al regelui de pe vremea lui Mihai, când făcea legătura între Vața și castelul de la Săvârșin. Da. Eu totuși apreciez și respect seniorii, dar în momentul în care nu ajung să devin aroganți.
pentru că la un moment dat a avut o apreciere destul de sarcastică, să-i spunem așa, legat de persoana mea. Mă abțin să mai fac alte comentarii pentru că fiecare cred că are un mod de a comunica și eu sper să... Nu vă propuneți să răspundeți unor atacuri, să spunem, da, chiar că, și cred că e persoană. Firesc să avem o campanie sau o discuție și tot ce ține de chestia asta într-un mod civilizat și nu să ne aruncăm tot felul de până la urmă e aprecieri. Bine că se face, nu, domnule? Da, pe chiar e asta important. Spun, că mă bucur că a fost foarte receptiv, domnul președinte, cu toate că spunea că trebuia să-l întreb înainte. Păi eu n-am de unde să știu ce gândește dânsul ca să pot să constat un lucru care era evident din fotografii. Faptul că poza mea a fost suprapusă peste o groapă cu apă și noroi nu înseamnă că eram la costum în zonă și... Mă rog, trecem de subiectul ăsta. Am mai fost în comuna Hărău, în satul Bârsău și în zona comunei Certejul către partea de comunicație. Îmi scapă denumirea exact acum, până când o să mă familiarizez cu toate drumurile județene. Avem o rețea extraordinar de mare în județul Hunedoara de drumuri. La un moment dat mi-am luat niște informații de pe site-ul Consiliului Județean și de pe net. Figurau acolo 1.327.000 de kilometri și am spus, mă, ceva nu-i în regulă. Am sunat la ei acolo și am zis, bă, poate ați uitat să puneți virgula. Și într-adevăr, după ce m-am edificat, era vorba de 1327 de kilometri de drum județean. Drumuri județene care, o parte, cum am uitat și pe documentațiile care erau postate pe site-ul Consiliului Județean, au fost modernizate și reparate. E bine că se face o asemenea investiție în ceea ce înseamnă infrastructură, dar câteodată lucrurile nu sunt finalizate sau nu sunt duse, eu sunt un om câteodată al detaliilor și acest lucru poate deranjează pe unii, pentru că am văzut, de exemplu, în comuna Rapoldu Mare, o zonă de drum supraînălțată față de partea de acostament cu 20-30 de centimetri, în momentul în care orice autovehicul iese de pe partea carosabilă și cade în zona de acostament, se pot întâmpla accidente și totuși... Ați semnalat aceste nereguli. Încă nu am reușit să am o discuție cu ei. O să avem în ceea ce urmează să ne propunem ca program pentru ceea ce urmează în campania electorală mai multe propuneri în sensul ăsta. La fel am constatat că în zonele, cum se spune, între tăblițe, în localități, drumurile județene reparate, nu în toate, dar cele care au fost făcute din investițiile prin Consiliul Județean, nu există trotuare, nu există rigole de captare a apei pluviale. Considerați aici, că ar fi necesar să... Da, aici e o problemă de siguranță, și... de siguranță a pietonilor, pentru că, vrei nu vrei, la țară oamenii se mai deplasează și pe jos. Și atunci există... sau cu bicicleta, ca și cu bicicleta, dar trotuarele sunt pentru pietoni. Și atunci e posibil ca, dintr-o chestiune de neatenție, unii conducători auto să nu observe cetățenii sau copiii din joacă să fie loviți de mașini. Cred că aici ar fi util ca atunci când se dau temele de proiectare și cei care proiectează aceste lucruri să țină cont ca în localități să fie prevăzute și aceste trotuare sau șanțuri de captare a apei care, dacă nu sunt captate, ajung să fie în curțile oamenilor. Asta ar fi una dintre problemele care pe care le-am constatat în... Și probabil că unele dintre ele au fost semnalate și de către cetățeni. De cetățeni. Oamenii care locuiesc acolo. Da, oamenii ne-au chemat și ne-au arătat chestiile. Astea era vorba de drumul care merge către Săcărâm și de acolo face traversarea prin pădure. Într-o zonă în care, la fel ca și pe drumul Regelui, până la un moment dat era o infrastructură, să zicem, acceptabilă, dar plină și aia de gropi. Din acel loc, la intrarea în pădure, era drum forestier,
și era într-o zonă făcută sau oprită circulația pentru că se făceau exploatații silvice. Erau pomi tăiați de o parte și de alta. Deci, practic, accesul acolo n-aveai ce să cauți cu mașina, chiar acolo deloc. Doar cu tractoarele și cu taful puteai să continui pe atunci. Și e chiar o zonă extraordinar de frumoasă și care ar, din punctul meu de vedere ar fi putut fi pusă în valoare ca o zonă turistică. Nu înțeleg de ce acolo s-au oprit investițiile. Oamenii mi-au spus că din 2017-2018 era chiar o tăbliță acolo în care se spunea că a fost oprită circulația și din momentul ăla nici n-au mai deschis-o, nici n-au mai închis-o, n-au mai făcut... Rămas în același stadiu. Ați ajuns și în Valea Jiului, spuneați puțin mai devreme, și acolo, până nu de mult denumită Valea Plângerii, pentru că au fost foarte multe probleme, foarte multe persoane, foarte mulți mineri, de fapt, care au decedat în urma unor explozii sau accidente de muncă și așa mai departe. Ei bine, în ultimii ani se tot discută despre o renaștere, cumva, și a Văii Jiului, din foarte multe puncte de vedere, economic, turistic și așa mai departe. Ce ați întâlnit în Valea Jiului? Ultima vizită pe care am făcut-o a fost în orașul Aninmasa, un oraș care e total diferit de ceea ce am văzut în alte localități, un oraș minier în care se vede că lumea a rămas cumva izolată în ceea ce privește dezvoltarea economică. Mă și mir cu ce, din ce supraviețuiesc oamenii din acele zone, pentru că foarte multă industrie n-am văzut, activități private foarte puține și interesul pentru a dezvolta acea zonă cred că ar fi în primă fază pentru a rezolva problemele legate de infrastructură și de locuri de muncă. Locurile de muncă nu sunt o atribuțiune a Consiliului Județean, dar creând o infrastructură necesară dezvoltării economice, cred că ar putea deveni o zonă atractivă pentru investitori. O zonă atractivă pentru turiști, pentru investitori, pentru că forța de muncă deocamdată mai este. Cei mai mulți de acolo mi-au spus că copiii soților sunt plecați în străinătate pentru că nu mai au unde să lucreze. Și acolo am înțeles din cele ce am discutat cu candidatul nostru la Aninoasa că a fost un primar 20 de ani și altul 12 ani. I-am întrebat, bă, dar sunteți mulțumit? Nu. Nu suntem mulțumiți. Și atunci, în continuare, mergeți să... sau vă doriți o schimbare? Ne dorim o schimbare, dar voi ce ne dați? Și am spus, domnule, noi nu putem să vă dăm la modul fizic ceva ca să ne votați. Și îmi cer scuze că avem o asemenea discuție în această emisiune, dar noi nu mergem acolo ca să dăm în schimb lucruri pentru a fi cineva de partea noastră. Noi mergem să propunem oamenilor niște proiecte, să propunem un mod de dezvoltare acestei văi a plângerii pe care toți au numit-o așa, din cauza că tot ceea ce la un moment dat s-a întâmplat acolo a fost o cădere economică majoră. S-au închis mine, centralele pe cărbune s-au oprit, cu toate că la nivelul Europei, Polonia, Franța, Germania deschid acestea. Trebuie să avem cel puțin la nivel național o gândire unitară și să nu punem, cum să spun eu, o chestie de astea de frână în a ne asigura siguranța energetică. Unii pun o bază și tot ceea ce înseamnă dezvoltare energetică ca prioritate pentru națiunea lor. Noi, dacă cineva ne spune de mâine închideți, am închis fără să cerem, domnule, dar ce punem în loc? S-au făcut și împărțirile astea pe criterii neeconomice din punctul meu de vedere. Centralele termice au fost pe cărbune puse deoparte, cele pe curent, pe eoliene deoparte, cele fotovoltaice și atunci nu există un mix în care să poți să faci un preț corespunzător. Prețul la energie și utilități a crescut fantastic de mult. Am putea face acest lucru s-ar putea realiza, dar vă dați seama că deja zarurile au fost cumva aruncate și printr-o schimbare
fundamentală, nimic nu cred că e imposibil pentru a putea rezolva cerințele oamenilor, pentru că noi trebuie să fim în slujba oamenilor, nu în slujba marilor corporații. Considerați că politicienii zilelor noastre și cei care sunt în administrația publică, locală, județeană și așa mai departe mai funcționează după această sintagmă în slujba cetățeanului? Pentru că sunteți... Declarativ, cred așa, că... Așa, în mijlocul problemelor, da. Și cunoașteți foarte bine. Eu n-am făcut politică, sunt în politică de foarte puțină vreme, de când a fost înființat Partidul AUR. Am fost printre primii care am înființat această filială alături de colegul meu Tiberiu Baștan și nu m-am așteptat ca politica asta să fie atât de complicată. Din afară poate părea destul de simplă, dar în modul în care unii văd politica doar pentru a se căpătui, mi se pare cu totul deplasat. Sunt politicieni vechi, cu experiență, care știu că dacă nu te duci în fața alegătorului, cum era replica aia dintr-un film, mai țin minte exact cum îi spune, că o mână întinsă care nu spune o poveste nu primește de pomană. Noi nu trebuie să venim cu povești, trebuie să venim cu proiecte, trebuie să venim cu propuneri viabile, cu moduri în care pot fi aceste proiecte finanțate pentru a putea fi în beneficiu cetățenilor. Nimeni nu este pus acolo pentru propriul lor beneficiu și nici pentru beneficiile partidului sau intereselor de grup care se fac, din câte am văzut, în anumite zone ale țării. Nu pot să spun că peste tot sunt corupți, dar se pare că cele mai mari probleme aici sunt cu modul în care gestionăm banul public, transparența banului public. E o problemă de rezolvat și noi, cel puțin cei de la AUR, ne-am propus să reușim o transparență și să asigurăm oamenii că noi nu avem alte interese, cel puțin eu, să nu vorbesc în numele altora, nu am alte interese decât interesele comunității și ale cetățenilor. Eu ca om sunt împlinit, familia are tot ce trebuiește, așa că vorba aia, când pleci dincolo, nu duci nimic cu tine, totul rămâne aici. Nu vă rămâne decât să vă implicați și în comunitate și în rezolvarea unor probleme. Bineînțeles, dacă și cetățenii consideră că merităm această încredere și noi pentru asta am venit cu propunerile legate și de candidatura mea la județ și a celorlalți colegi la municipiu, reședință de județ, la celelalte municipii și orașe, în care încercăm să aducem un suflu nou și o schimbare, zic eu, necesară pentru tot ceea ce înseamnă România. Pentru că nu putem să așteptăm de la cei care au fost 34 de ani de zile în fruntea țării să schimbe ceva dacă 34 de ani de zile au dus țara, zicem noi, aproape pe marginea prăpastiei și au îndatorat-o în așa fel încât alții n-au avut asemenea datorii nici în 10-15 ani de comunism sau 20 de ani de comunism cât a fost înainte. E greu să înțelegi lucrurile astea și cred că asta este principala noastră cauză în activitatea politică ce urmează, să încercăm să facem o schimbare, bineînțeles dacă și alegătorii sunt de acord să facem o schimbare, dacă nu. O schimbare vă doriți și în orașul Călan, acolo unde discutam cu dumneavoastră, ați identificat o problemă care este de vreo 2-3 ani, cred, ridicată și de către cetățenii de aici, aceea faptului că unitatea de primiri urgențe din orașul Călan funcționează doar că așa, cu sincope și după un program destul de redus. Da. Astăzi am fost în Călan și am avut o discuție cu o parte din cetățeni care ne-au sesizat problema legată de funcționarea UPU Călan.
E o funcționare intermitentă, să-i spunem, sau de luni până vineri, între orele 8 și 15, după care cetățenii din zonă, nu doar din Călan, ci și din... Avem în imagini și programul despre care spuneați puțin mai devreme. Și din zonele limitrofe, localității orașului Călan, nu au asistența medicală asigurată. Și atunci cred că e necesar ca acolo, conform legii 263/2004 și a normelor care au venit și au modificat acest lege privind realizarea unui centru de permanență, cum este, să spunem, la Deva, ar putea asigura, după orele de program al celor de la UPU, o asistență medicală din partea medicilor de familie din zonă, care ar putea să asigure pentru cetățeni minimele condiții de asistență medicală și, în cazul unor probleme urgente, să poată să fie totuși un personal calificat. În afară de faptul că există o ambulanță care deservește, după orele de program, zona, nu e totuna să fie un asistent medical care acordă acest prim ajutor. E o perioadă când toți lucrează la câmp și pot apărea accidente care, de multe ori, dacă nu sunt, eu știu, luate măsuri la timp, pot să ducă la consecințe grave. Da, pot face diferența între viață și moarte până la urmă. Și, cum am spus și cetățenilor de acolo, noi nu cerem ca să se rezolve chestiunile peste noapte, dar aceasta ar fi o primă etapă în care acest centru de permanență ar putea asigura, până la încadrarea UPU cu medicii de specialitate, pentru că acolo nu pot fi decât, din ceea ce am înțeles, medici de cu specialitatea medicină de urgență, în așa fel încât oamenii să aibă posibilitatea ca, după orele de program, să aibă unde să apeleze la un medic, dacă farmaciile sâmbătă și duminica sunt închise sau după o anumită oră, să poată să aibă unde să se deplaseze. Înțeleg că nu există nici farmacii care să funcționeze program, non-stop sau, mă rog, cu un program prelungit seara. Din ceea ce îmi spuneau cetățenii acolo, n-am apucat să trec prin tot orașul, dar în discuțiile care am avut cu acei cetățeni, au spus că nu au unde să apeleze la cineva pentru a primi un calmant, de exemplu, sau, eu știu, un minim tratament, îl doare pe un om măsea sau te mire ce altă, n-are de unde să meargă, da, probabil în Hunedoara, exact, sau dacă nu și-au făcute asta, proviziile, și, da, și dacă au și cu ce, și mai ales că sunt și persoane în vârstă care n-au nici mașină, n-au nici bani, și atunci, până când ajung undeva, oamenii trebuie să suferă. A fost unul din cetățeni care a spus că până a venit salvarea au trecut vreo 40 ceva de minute pentru o intervenție care putea fi gravă, dar nu avem de unde să știm noi ce se întâmplă cu cetățeanul care vine să ceară un ajutor la cei care sunt în drept să-l dea. Deci veniți cu soluții și pentru această unitate noi de am propus urgențe, care funcționează, cum spuneam, după un program De luni până vineri și doar dimineața. Adică oamenii după masă n-au voie să se îmbolnăvească și dacă au vreo problemă n-au la cine să apeleze, pentru că salvarea e una și oamenii sunt foarte mulți acolo pentru orice. Unele sunt chiar probleme care nu necesită, să zicem, urgență, și atunci pot să apeleze la acest centru unde să primească o minimă îngrijire medicală sau au nevoie de un tratament pe care n-au unde să-l facă. Eu cred că și medicii de familie de acolo, mai ales că pentru activitatea asta vor fi plătiți de Casa de Asigurări de Sănătate, ar putea să dea un concurs, putea să se implice, să se implice la pentru acești proiect, pentru acești oameni, prin rotație să asigure un medic în permanență în cadrul acestui centru. Cred că ar fi o soluție până când, repet, cum spunea și candidatul nostru de acolo, ar găsi, să zicem, și o chestie tentantă pentru medici, să le asigure o locuință de serviciu, să le asigure o primă de instalare. Lucru care se întâmplă în unele localități din județul Hunedoara, s-au găsit soluții pentru a putea să le ofere și aceste beneficii de a avea și o locuință de serviciu.
Sunt multe probleme până la urmă în întreaga țară, nu doar în județul Hunedoara. Ați identificat la fel de multe și în Deva, pentru că sunteți consilier local în al municipiului Deva și de-a lungul timpului ați fost cumva și acuzat și dumneavoastră și colegul dumneavoastră consilier local din partea AUR că fie spuneți minciuni în cadrul consiliului local, fie identificați unele probleme care de fapt nu sunt chiar atât de grave. Mă refer aici și la problema pistei de biciclete, la acel moloz pe care l-ați identificat la periferia Devei. Care este de fapt situația cu aceste probleme și cu aceste, poate e mult spus, scandaluri, dar unele replici acide, să spunem, pe care le vedem de, cred că la fiecare ședință de Consiliu Local. În cadrul Consiliului Local, atât eu cât și colegul meu Tiberiu Baștan, am încercat să fim punctuali în tot ceea ce înseamnă hotărâri care nu îndeplinesc întotdeauna condițiile de legalitate. Toate proiectele legate de dezvoltarea acestui municipiu, investițiile care au fost propuse, au fost votate de către consilierii AUR. Deci, cei care susțin în continuare că noi ne-am opus dezvoltării acestui oraș, nu spun adevărul. Adică, consider că atunci când vii cu asemenea afirmații, că noi mințim sau, eu știu, încercăm să oprim dezvoltarea orașului, e cu totul și cu totul deplasat. Dacă ar fi fost să fie așa, pot să spun acum, pentru că până acum am ținut-o cumva deoparte, ar fi fost să blochez tot ce înseamnă activitate de dezvoltare urbană, având în vedere că pugul pe care consilierii de la vremea respectivă și primarii de la vremea respectivă l-au prelungit, era expirat. Ori, nu poți să prelungești un pug expirat și în continuare să dezvolți o activitate fără să ai la bază un document legal. Deci, în momentul în care am fi pus pe tapet această problemă, clar ar fi fost blocat tot municipiul Deva. Nu ne-am propus acest lucru, am mers în continuare și am considerat că dezvoltarea urbană și a tuturor investițiilor din oraș trebuie să continue, iar oamenii trebuie să înțeleagă că noi nu am făcut altceva decât să venim în sprijinul celor din administrația locală. Sprijin care de multe ori a fost refuzat doar pentru că afecta anumite interese și totodată au încercat să ducă în derizorii orice discuție legat de pista de biciclete, că m-ați întrebat despre această pistă. Le-am sesizat nenumărate nereguli care le-am constatat în teren. Dați-ne câteva exemple pentru a înțelege și cei care ne urmăresc dacă într-adevăr este palpabil ceea ce ați semnalat. Parte de infrastructură care n-a fost executată corespunzător a fost spartă și refăcută. Modul în care a fost placată partea de trotuar cu aceste pavaje și pista de biciclete, la fel, nu respecta o uniformitate și dacă mergeați prin oraș și încă puteți să verificați chestia asta, nu sunt aliniate. Apare într-o anumită zonă trotuarul la vreo 25 de centimetri de bordură, unde nu putem să avem o zonă verde conformă cu normele în vigoare. Proiectul, cum le-am spus mai acum o lună jumate în urmă, nu prevede marcaje tactile pentru persoanele nevăzătoare. Atât de-a lungul acestui obligatorie prin normele de proiectare și de aplicare a execuției. Atât pentru partea longitudinală, cât și la traversările de pietoni, la intersecții. Și am fost condamnat cumva că de ce nu ne-a spus până acum, dar nu e treaba consilierului să verifice aici, trebuia să existe la nivelul primăriei o comisie și cred că a existat o comisie care a făcut recepția acelui proiect. Deci sunt chestiuni deci, legate... Cumva v-au dat dreptate. Mi-au dat dreptate, dar vezi, Doamne, că eu sunt de vină. Da, eu sunt de vină că ei nu le-au identificat la vremea respectivă. Am avut chiar o intervenție la un moment dat în care primarul și-a retras proiectul de pe ordinea de zi în timpul ședinței. Era vorba de strada Brândușei, unde a trebuit să intervin și să le explic că strada și proiectul care era acolo era necorespunzător.
nu au luat în calcul faptul că pentru proiectare erau de fapt două extrase de carte funciară cu o lățime de 14 metri. Ei au proiectat o stradă de 3 metri, fără șanțuri, fără zid de sprijin, ca după vreo 3 refacere ale proiectului să ajungă totuși să facă un lucru corespunzător. Deci uite, domnule, că se poate. De ce n-ați încercat de la început? Păi că... Și acolo iarăși intervin toate poveștile astea pe lângă subiect. Nu vreau să le mai comentez pentru că nu intru într-un dialog ăsta. Mai avem, cred că vreo 10 minute din această emisiune și sunt curioasă și eu și probabil că și telespectatorii noștri, care sunt calitățile pe care ar trebui de fapt să le aibă un președinte de Consiliu Județean, un primar, un om care să gestioneze foarte bine o comunitate, banii, proiectele și tot ceea ce ține până la urmă de dezvoltarea acelei comunități. Da. Cu ce ar trebui să se facă remarcat profesional și personal până la urmă, pentru că și conducta pe care o are... Cred că, în primul rând, trebuie să aibă un contact permanent cu cetățenii din acest județ pentru a fi informat de la sursă, cum se spune, despre problemele lor. Apoi să fie o persoană care să și cunoască problemele legate de modul în care se administrează banul public. Și aici mă refer la chestiuni de transparență, pentru că oamenii sunt destul de bănuitori în momentul în când văd că doar aceleași firme câștigă licitațiile, doar aceleași firme execută lucrări, și atunci trebuie explicat de ce sunt doar acele firme, de ce sunt făcute anumite investiții. Ele trebuie explicate și totodată cunoscute de cei care le promovează. Pentru că neavând cunoștințele tehnice necesare, pot fi oarecum dezinformați ei ca și conducători de parte de execuție, o parte din cei care se ocupă de licitații, și în momentul în care scap lucrurile de sub control, rămâi cumva la mâna celor care sunt plătiți să facă lucruri, dar fără să mai dea explicații conducătorului. Și atunci te întrebi, oare unde s-a greșit? Că exact ceea ce spuneam, la un moment dat am înțeles că și-au dat seama de ceea ce spuneam, că nu sunt trotuare, dar nu au avut cunoștințele necesare ca să ceară proiectanților sau celor care se ocupă de acest lucru ca în proiectele respective să fie cuprinse și aceste chestiuni. Una dintre ele. Apoi să fie un om care să cunoască până la urmă nevoile fiecărui zone, să nu avem diferențele astea între oraș și sat. Atâta timp cât nu dezvoltăm o infrastructură decât pe chestiuni politice, ăsta e primarul meu, ăla nu e primarul meu, acolo trebuie să mergem să dezvoltăm tot ce ține de județul ăsta, indiferent de primar, pentru că cetățenii din acest județ nu sunt membri doar a unui partid sau a unei, eu știu, grupări de interese. Dar această problemă a fost cumva ridicată de mulți cetățeni de-a lungul anilor, cumva că ar fi făcute unele proiecte poate preferențial. Dar de ce ar crede acum oamenii că Partidul Aur e diferit din acest punct de vedere? Pentru că noi n-am fost implicați politic nici într-o combinație de asta comasată în care să dorim să rămânem la putere, pentru că mă întreb cum un partid de nivelul PSD-ului și al PNL-ului s-au gândit să se unească, să lupte cu Partidul Aur, pe care ei îl consideră pierzător din start. Nu. În orice competiție, toți plecăm de la o linie de start și pentru a ajunge în finală, cum se spune, trebuie să ai o competiție cu cei care sunt în aceste șichier politic, dar cu gândul că alegătorii vor putea să facă diferența, având în vedere că noi nu avem niciun interes deocamdată să mințim oamenii că vom face și nu vom face. Și cei care sunt acum la conducere
noi am făcut și voi n-ați făcut nimica. Păi dacă n-am fost acolo unde trebuia să luăm decizii, nici n-aveam cum să facem. Iar cei care s-au fost pe fotoliile de președinte, de primar, era firesc, pentru asta au fost aleși să facă. Mă gândesc că n-au fost aleși doar ca să fie cu titlul de administrator public sau de președinte de Consiliul Județean. De multe ori am discuții de genul, domnule, mulțumim domnului președinte, mulțumim domnului primar. Păi e ca și când ai mulțumi bancomatului că îți dă banii pe care tu i-ai pus acolo. Pentru asta sunt aleși. Indiferent de la ce partid avem conducători, ei sunt aleși ca să facă treabă. Dacă după 4 ani de zile acei care i-ați ales nu mai corespund cerințelor noastre, cred că e necesar să încercați o schimbare. Pentru că altfel nu veți avea de unde să știți ce se poate întâmpla dacă mergem cu aceiași oameni care, până la urmă, se vede că au făcut treburile cum le-au făcut. Spuneați puțin mai devreme că PSD PNL s-au aliat pentru că cumva vă consideră pierzători din start, Partidul Aur în general, da, vorbind. Pentru asta s-au aliat sau de teama Partidului Aur? Păi de teama Partidului Aur, pentru că ei, prin, mai ales la alegerile europarlamentare, nu cred că și-ar fi permis să piardă. Ei, făcând o alianță, o să spună, da, domnule, uite, noi am obținut 30% față de 27% cât are Aur. Deci noi suntem cei care am câștigat, dar dacă e să împărțim voturile pe PSD și pe PNL, sigur s-ar situa sub nivelul Aur. E marea teamă de schimbare și nu atât comasarea este făcută în interesul cetățenilor, ci în propriile lor interese. Nu vor sub nicio formă să plece de la guvernare, să plece din funcții, pentru că pe lângă interesele lor personale sunt, cred că, și interesele celor care i-au promovat acolo și dacă nu mai sunt acolo unde se împar banii, vor trebui la un moment dat să aibă, eu știu, niște discuții neprincipiale cu cei care i-au susținut financiar. La o altă financiar. Masă. Da, la o altă masă, da. Da. Interesul tinerilor, interesul românilor în general pentru alegerile europarlamentare nu este unul chiar atât de ridicat, în schimb pentru alegerile locale, pentru că aici vorbim de alegerea unui om în primul rând, mai apoi ale echipei pe care el o vine și o prezintă oamenilor. Spuneam că este destul de scăzut interesul pentru europarlamentare, destul de crescut pentru alegerile locale. Care este, sau din discuțiile pe care le-ați avut cu hunedorenii în ultimele zile, în ultima perioadă, care mai este interesul hunedorenilor pentru alegeri? Din ultimul sondaj de opinie pe care l-am primit și l-am și găsit pe internet, toți tinerii între 18 și 35 de ani își doresc o schimbare. Peste 53% din ei am înțeles că vor participa la vot și vor încerca să schimbe lucrurile pentru că s-au săturat, și aici pun ghilimelele de rigoare, de cei care i-au condus până acum. Ei vor să aibă lideri care să le poată oferi șansa unei relansări atât a economiei românești, cât și a vieții sociale în care noi ne desfășurăm activitatea. Cel puțin din discuțiile care le-am avut și în târguri, și în piețe, și în oraș, domnule, haideți, faceți că noi vă susținem. Pentru că dacă nu avem o altă variantă, va trebui să mergem tot cu cei care au fost până acum și nu cred că... Considerați că sunteți alternativa chiar și la nivel național, nu doar în județul Timișoara? Noi putem fi alternativa celor care își doresc schimbarea. Toți ne întreabă, dar voi ce o să faceți? Păi, dacă nu ne votați și nu ne puneți acolo unde se iau decizii, nu avem cum să vă demonstrăm că noi vom face ceva atâta timp cât vom rămâne în opoziție. În opoziție poți să iei atitudine, poți să critici, dar nu poți să iei decizii. Pentru că deciziile se iau în majoritate și majoritatea trebuie să o hotărască alegătorii. Vor în continuare să rămână cu cei care
au dus țara unde este, sau într-adevăr vor o schimbare și să creeze la nivel național un echilibru în politică și în guvernare. Nu există un echilibru, unii își vor face de cap și ceilalți nu vor avea decât să comenteze ceea ce nu le convine. Oamenii trebuie să hotărască odată pe ce cale vor să meargă de acum înainte. Suntem la final de emisiune. Vă mulțumesc tare mult pentru prezență. Mult succes vă doresc și să ne revedem cu bine. O zi bună. La revedere. Mulțumesc și dumneavoastră, doamnelor, domnilor, că ați fost și astăzi alături de noi. Rămâneți în continuare pe Hunedoara 1 TV. Numai bine!